multe luni în urmă. Să vedem dacă acum pe acolo va coborî Dan Diaconescu și vor coborî Dan Diaconescu și Doru Pârv. Imediat este Dan, într-adevăr, iată-l. Nu va coborî, ci va urca. Iată-l. Nu vă putem spune dacă Doru Pârv era încătușat, nu vă putem spune care au fost vorbele, n-am avut priză de sunet, dar ați văzut parcă la Indigo imaginile acestea cu cele în care era adus la judecătorie patronul clubului Steaua. Da. Rămâneți pe OTV, colegii mei încă vor transmite imagini de la judecătoria sectorului 1. Ar fi trebuit să luăm câteva spoturi publicitare. Cu acordul colegilor o să amânăm această pauză publicitară pentru a rămâne în direct cu colegii noștri aflați în imediata apropiere a judecătoriei sectorului 1 din București. Vă promit că în pauza publicitară vom face eforturi mari ca numărătoarea la capitolul da și nu să se apropie măcar de realitate. Este foarte greu. Au venit, vă spun exact, au venit 2000, imediat vă spun, stați un pic că și mie cu calculatorul, 2362 de voturi. Multe, foarte multe, deci suntem departe, suntem la votul cu e foarte greu. Ne ținem foarte greu cu numărătoarea în raport cu